N-acum știi ce-i dolorosa, nici crucea ce grea e de dus. N-ai cum să știi ce e Golgota, tu n-ai răbdat ca și Iisus. Ce simți când spui Hristos a înviat? Ce înseamnă acest salut? Te-ai întrebat? Ce simți când spui e viu, e adevărat? E sărbătoare azi, Hristos s-a înviat. Tu n-ai fost osândit la moarte pentru al altora păcat. Ce simți tu, soră, ce simți, frate, când spui Hristos a înviat? Ce simți când spui Hristos a înviat? Ce înseamnă acest salut? Te-ai întrebat? Ce simți când spui e viu, e adevărat? E sărbătoare azi, Hristos s-a înviat. De-ai ști ce grea-i crucificarea, să mori când ești nevinovat. Ți s-a rotoli chiar răsuflarea când zici Hristos a înviat. Ce simți când spui Hristos a înviat? Ce înseamnă acest salut? Te-ai întrebat? Ce simți când spui e viu, e adevărat? E sărbătoare azi, Hristos s-a înviat. Acum Iisus e-n strălucire, e rege sfânt, e împărat. Nu-ți este dor de-a lui venire când spui Hristos a înviat. Ce simți când spui Hristos a înviat? Ce înseamnă acest salut? Te-ai întrebat? Ce simți când spui e viu, e adevărat? E sărbătoare azi, Hristos s-a înviat. Ce simți când spui Hristos a înviat? Ce înseamnă acest salut? Te-ai întrebat? Ce simți când spui e viu, e adevărat? E sărbătoare